Salutări tuturor, sunt Anca Revnic și ascultați podcastul Medicina Sufletului, Calea Credinței, un podcast pentru sufletul tău. Te poți abona gratuit pe YouTube, Spotify, Facebook pentru a primi toate episoadele și dacă dorești poți distribui și celor dragi ție. Dar din dar se face rai. Mulțumim mult! Azi îl avem din nou invitat pe părintele profesor Ioan Chirilă. Bine ați revenit, părinte! Bine v-am găsit! Mulțumim mult că ați acceptat invitația noastră și ne bucurăm tare. Când se poate, totdeauna cu drag. Părintele profesor este, pe lângă preot, profesor universitar la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Cluj, autor al mai multor volume, 15, dacă nu mă înșel, plus alte 20 de coordonări, alte 20 de volume. Scrie studii științifice, are peste 250 de studii, eseuri, poezie, este realizator a unor emisiuni radio-TV și colaborator la reviste universitare și de cultură naționale și internaționale. Are și un site, kirioan.ro cu capa, unde puteți găsi multe materiale duhovnicești, așa, și vă mulțumim că sunteți acolo și prin asta aducem cuvântul lui Dumnezeu în lume. Ne-am propus astăzi să vorbim despre întruparea și nașterea cuvântului, Fiul lui Dumnezeu, Hristos. Părinte profesor, aș începe cu prima întrebare. Care este taina întrupării cuvântului în revelația misticilor creștini? Dacă ne puteți da câteva exemple. Dacă mă întrebați din perspectiva misticilor creștini, să știți că ar trebui probabil să încep cu cea mai reprezentativă din punctul meu de vedere scriere pe tema aceasta a Sfântului Atanasie cel Mare, care se intitulează chiar așa despre întruparea cuvântului lui Dumnezeu. Și atunci, de acolo, am avea prima dimensiune și anume aceea că nu trebuie doar să fiu cititor sau ascultător al cuvântului, ci cuvântul lui Dumnezeu să mă locuiască și să rodească. Și atunci, vedeți, întruparea aceasta a cuvântului poate fi privită din două perspective. Întruparea, așa cum o sărbătorim noi la nașterea Mântuitorului, adică la Crăciun, și atunci este întruparea la plinirea vremii din Fecioara Maria, care este culmea pe care făptura umană a putut să o atingă din perspectiva curățirii și a disponibilității sale de a se uni cu Dumnezeu prin acel fie mie după cuvântul tău. Și după aceea, vedeți, fiecare dintre noi, fiecare dintre oameni, avem ca și posibilitate întruparea cuvântului, adică să-l facem pe cuvântul Hristos, cuvântul evanghelic, să ia chip în noi, să se întrupeze în noi. Este de multe ori văzut cuvântul ca o sămânță. Dacă vă aduceți aminte, chiar așa s-a vorbit în epoca apostolică, că ei sunt semănători de cuvinte, înțelegeți? Și atunci, cuvântul acesta ca o sămânță trebuie să rodească în sinea noastră. Însă, cea mai simplă formă, să știți, de abordare sau de înțelegere din perspectivă mistică este cea care ne vorbește sau ne aduce în față rugăciunea inimii sau rugăciunea lui Isus. Vedeți, numele Mântuitorului Iisus Hristos, deci numele Mântuitorului Iisus, este cu putere multă și este El însuși cea mai puternică rugăciune. Și atunci, dacă plec de la această dimensiune de data aceasta, care este de asemenea o dimensiune mistică evidentă, voi spune foarte simplu, întruparea cuvântului lui Dumnezeu este dobândirea darului acestei rugăciuni, care nu e altceva decât calea cea mai potrivită pentru a intra fiecare dintre noi înspre
orizontul acesta al isihiei, înspre orizontul acesta al liniștirii, al odihnirii noastre în Dumnezeu. De fapt, să știți, într-una dintre omiliile Sfântului Grigorie Palaman, se spune, dacă nu mă înșel, omilia 16 era dedicată învierii Mântuitorului Iisus Hristos. Spunea că ne-a creat Dumnezeu după chipul și asemănarea sa, tocmai pentru ca la vremea cuvenită să se poată întrupa cuvântul. Și atunci unirea noastră cu cuvântul poate fi percepută și ca o întrupare efectivă a cuvântului. Și atunci avem, să știți, avem câteva lucruri și câteva căi, câteva practici, dacă vreți, mistice, excepționale, care sunt, și nu v-aș da exemple decât cele din Scriptură. Înțelegeți? Știți că Mântuitorul la 12 ani a fost în templu și s-a pierdut de familie. Până la urmă, Maica Domnului și Iosif l-au găsit în templu și s-au minunat când l-au găsit acolo, pentru că el îi învăța pe înțelepții de la templu. Le spunea tainele Scripturilor și atunci, de ce ne-ai făcut nouă aceasta? Dar, pe de cealaltă parte, spune evanghelistul, că Maica Domnului le aduna toate evenimentele acestea în inima sa. E episodul celebru de la aducerea Mântuitorului la templu. Știți că i-a vestit Simeon și ea a primit acea vestire în inima sa. Și atunci, vedeți, este adunarea cuvântului, dacă vreți, e lecția Fecioarei Maria, adunarea cuvântului în inima noastră. Pentru că în cazul întrupării din Fecioara Maria e un alt ciclu, în cazul întrupării în fiecare dintre noi este de asemenea un alt ciclu, un alt, dacă vreți, sens, un alt traseu. La Fecioara, vedeți, a luat în pântecele său, a zămislit, a născut Fiu, noi primim pe Hristos cuvântul în inima noastră și de aici iese tot gândul cel bun, toată fapta cea bună, pentru că scoatem celelalte lucruri, le curățim pentru ca să fie inima noastră doar a cuvântului. Și atunci, vedeți, întruparea cuvântului din perspectivă mistică este un act care se distanțează, propriu-zis, de ceea ce vedem în descrierea din pericopa de la nașterea Mântuitorului Iisus Hristos, dar rămâne în același orizont. Rămâne în orizontul dăruirii făpturii noastre ca locuire, ca mediu de locuire a Mântuitorului Iisus Hristos. La un moment dat, în timpul activității sale, zice, vulpile au vizuini, păsările cerului cuiburi, Fiul omului nu are unde să-și plece capul. Și atunci, vedeți, noi când ne dăruim, propriu-zis, locuirii cuvântului, nu facem altceva decât ceea ce a făcut Maria, care s-a așezat la picioarele Mântuitorului și aduna cuvintele sale. Dar nu le aduna doar așa, vedeți că slujesc acum la bibliotecă, ca și într-o bibliotecă, ci le aduna pentru ca să trăiască în sinea sa potrivit acelor cuvinte, pentru că cel care întrupează cuvântul nu se mai arată pe sine, ci îl descopere mereu pe Hristos, cuvântul lui Dumnezeu, celorlalți. Și vedeți, aceasta este propriu-zis calea întrupării. Pe urmă, nu este doar această primire efectivă a cuvântului, deci nu este doar citirea Scripturii, auzirea Scripturii, mărturia pe care noi o dăm repetând cuvintele Scripturii, ci este vorba și de calea cealaltă care urmează liturgiei cuvântului, ca să vă dau pe desfășurarea din Sfânta Liturghie. Este anaforaua liturgică care are în centru epicleza euharistică și trăirea noastră în orizontul tainelor bisericii face ca să ni se deschidă deopotrivă și taina întrupării cuvântului lui Dumnezeu. Și atunci
e această minunăție care te face, am chiar aici în fața mea colecția de filocalii, o ediție mai veche, și în filocalii, și în 5, și în 6, și în 7, se spune că te face să te eliberezi, să te ușurezi de toate cele pe care le-ai adunat și să te minunezi neîncetat de necuprinsul iubirii dumnezeirii, necuprinsul iubirii treimii celei de o ființă, căci prin Hristos, când El se întrupează în noi, ți se deschide de fapt taina aceasta a treimii și tu, cum zice Sfântul Apostol Petru, devii părtaș dumnezeiești firi, devii cel care se bucură și crește din har în har, tot mai mult apropiindu-se de revelarea minunată a dumnezeirii. Și atunci, vedeți, este întruparea aceasta, cea de-a doua cale, este întruparea din unirea noastră, iată, în chip euharistic, în chip sacramental cu Mântuitorul Iisus Hristos. Și atunci, dacă ne uităm la această cale a tainelor, vom vedea că, de fapt, parcurgem toate cele 3 etape ale creșterii duhovnicești, mă înțelegeți? Și aceea a curățirii, și aceea a luminării, și aceea a contemplării, și după aceea și aceea a șabatizării, a odihnirii noastre în Dumnezeu. De aceea am invocat și am amintit filocalia, că zice în clipa în care mintea ta și inima ta ți-ai dăruit-o locuirii cuvântului lui Dumnezeu, zice, te rușinezi de cele pe care tu crezi că au fost izvorul cunoștințelor tale în lumea aceasta și le lepezi pe toate și îl lași pe Hristos să te minuneze cu infinitatea treimii celei de o ființă și nedespărțită. Și apoi să știți că aș mai adăuga la aceasta, la trăirea tainelor, aș mai adăuga o cale care de multe ori ne scapă. Să știți, noi îl întrupăm pe Hristos în viața noastră și de data aceasta n-ați zice mistic, că dacă zic mistic pare așa tainic, simbolic, spiritual, ascuns. Nu, îl primim fizic în făptura noastră în momentul în care ne facem tuturor toate. Tainele te deschid dăruirii, tainele te deschid capacității de a deveni tu însuți un izvor al, dacă vreți, sacrificiului care întregește și izbăvește. Întregește ce? Răscumpărarea tuturor pentru adevărul cel veșnic. Și atunci aici, vedeți, vine ceea ce se numește ortopraxia sau vine ceea ce noi numim constant cu iubirea aproapelui, ca împlinire a faptului că noi ne-am dăruit iubirii lui Dumnezeu. Îl iubești și ești locuit de iubirea lui Dumnezeu atunci când ajungi în lumea aceasta încă fiind să iubești cu iubirea lui Dumnezeu. Și atunci, iată, v-am dat numai 3 perspective în care putem să vedem această taină a întrupării. Dumneavoastră însă și mulți dintre cei care ne ascultă sau ne privesc, când puneți întrebarea aceasta, îți vrea să vă ofer niște episteme sau expresii sau explicații care să spulbere o taină. Păi nu ar mai fi taină dacă eu aș putea o spulbera. De aceea îmi face plăcere să vă amintesc un sfânt din Biserica Sârbă, am undeva pe aici, prin fața mea, lucrarea sa, lucrările sale, de fapt, nu o singură lucrare sa, este vorba despre Sfântul Iustin Popovici, am aici Dumnezeul om, care ne spune că în momentul în care îl cunoaștem pe Dumnezeu, nu îl cunoaștem ca și una dintre problemele lumii acesteia, ci îl cunoaștem în chip experiențial și de aceea zice în textul scripturistic că e mai fericit să te cunoască decât să crezi că cunoști. Adică
ești cunoscut de Dumnezeu. Ce minunat! Ești cunoscut de Dumnezeu. E scris numele tău în cartea aceea de sus. Ce minunat! Și toate celelalte. Și atunci, vedeți, atât Sfântul Iustin, cât și Sfântul Părinte Mărturisitor Dumitru Stăniloae vorbeau despre faptul că taina ți se deschide împărtășirii. Dar cunoașterea lui Dumnezeu este o cunoaștere experiențială care nu poate fi epuizată în descripții, dacă vreți, fonetice, prin cuvinte, ci doar prin întrupare. Și atunci, vedeți, cel care întrupează cuvântul lui Dumnezeu este sau devine în chip real o Cristofanie. De aceea, probabil, și Sfântul Serafim de Sarov saluta pe aproapele său când îl întâlnea cu bucuria sufletului meu. Și când au întrebat ucenicii de ce acest salut, păi zice, văd chipul după care a fost zidit. Așa este omul care ajunge să întrupeze cuvântul, nu se mai arată pe sine, ci îl face pe Dumnezeu să fie în imediată apropiere a celui care are trebuință de această prezență, de această locuire sau de această însoțire. Am putea spune că taina se descoperă tot prin taină. Taina se descoperă tot prin taină, vedeți, taina aceasta a dumnezeirii rămâne tainică datorită faptului că oricât de mult aș vrea eu ca și făptură creată să cuprind necreatul, niciodată nu o să-l pot epuiza. Și atunci vedeți ce înseamnă taina. Intri în taină și trăiești minunăția acestei taine, nestrivind corola de minune a lumii, cum zice Blaga, ci înmulțind a ta lumină a lumii taină. Da, părinte profesor, creștinismul vine cu revelația feței lui Dumnezeu, care este Fiul lui Dumnezeu, nu cel întrupat. Cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Fiul este asemănarea Tatălui. Însuși Moise spune că nu vede fața lui Dumnezeu, ci doar spatele. Cum prevestesc prorocii Vechiului Testament întruparea cuvântului, prin care Creatorul și creația să stea față către față? Acum ați introdus o temă un pic delicată și îmi cer iertare pentru cuvântul prim pe care îl voi spune. Și anume că Mântuitorul este de o ființă cu Tatăl, nu asemenea cu Tatăl. Deci El este de o ființă fiecare, realitate ipostatică din treime, are specificitatea sa, însă, dincolo de aceasta, unitatea dintre cele trei persoane este dată de unitatea, unicitatea și, dacă vreți, neruperea, nedespărțirea ființei celei una, a treimii, celei de o ființă și nedespărțite, știți cum se spune. Și atunci noi suntem asemenea, dar El, Hristos, este Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Și atunci, din această perspectivă, în momentul în care vorbim despre profeții din Vechiul Testament și modul în care ei ne-au descoperit această taină a întrupării Mântuitorului Iisus Hristos, să știți că această cale este minunată. Eu aș putea acum așa să epuizez foarte repede și să vă spun, vedeți că Părintele Neaga, Nicolae Neaga, pe care într-un studiu al meu l-am numit Patriarhul Vechiului Testament, că a trăit aproape 100 de ani, a scris o carte Hristos în Vechiul Testament și să vedeți toate cele care sunt acolo. Taina întrupării este de fapt taina iubirii veșnice pe care Dumnezeu o manifestă față de noi, față de oameni. Sfântul Ioan Gură de Aur, scriind omiliile la facere, se minuna cât de, să zic, profundă și cât de gingașă este dragostea lui Dumnezeu pentru noi. Fiindcă, zice, atunci când omul a căzut, în loc să-l certe, în loc să-l bată, zice, i-a făcut veșminte de piele ca să nu se vateme de schimbările vremii.
Dar nu numai atât. Vedeți, ne spune Moise, care e unul dintre marii profeți, amintiți-vă ce zice Moise. Citiți în Deuteronom, capitolul 18. Zice, proroc ca și mine din mijlocul vostru vă va ridica Domnul. Pe acela să-l ascultați. Vedeți prorocul acesta mare, pe care l-ați invocat și dumneavoastră, că a dorit să vadă fața a lui Dumnezeu și că s-a descoperit Dumnezeu și în perioada aceea veterotestamentară, dar după aceea ați dat textul din Evanghelia de la Ioan, cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl. E dialogul acela cu Filip, înțelegeți? Și, Moise ce ne scrie? Că atunci când omul nu a găsit calea pocăinței ca să se întoarcă către Dumnezeu, ci a pasat responsabilitatea de la unul la altul, ați văzut, femeia pe care mi-a dat-o, șarpele. Și asta înseamnă a pasa responsabilitatea de la unul la altul. Pe când pocăința e asumarea efectivă a faptei și, bineînțeles, nu numai asumarea, ci și încercarea și făgăduința pe care tu o faci lui Dumnezeu, dacă mă ajuți, nu mai fac. Pentru că ai nevoie tot timpul de ajutorul lui Dumnezeu. Și atunci, în clipa aceea, iubirea sa nebună, cum zice Evdokimov, zice, i-a făgăduit omului un răscumpărător, un izbăvitor. Textul acela care e cunoscut sub numele de protoevanghelie, Facere 3:15. Dușmănie voi pune între tine, între femeie, între sămânța ta, sămânța ei. Vedeți că am folosit cuvântul de sămânță. E o taină și cu cuvântul acesta în tot parcursul scripturistic. Și atunci îți va zdrobi capul, îi vei înțepa călcâiul, adică îi vei produce și tu moartea, pentru că aceasta este vestirea jertfei Mântuitorului Iisus Hristos. Dar rezum ideea aceasta atunci când omul a căzut, pentru ca să nu fie cuprins cu totul de desnădejde. Pentru că aceea te duce într-o cădere radicală și într-o renunțare efectivă la dorința de a te împlini în viața cea veșnică. Și atunci cauți alte soluții. Vedeți, a făgăduit acest izbăvitor, a făgăduit acest răscumpărător. Ei, vă dau o altă carte veche, Iov, capitolul 19, versetul 25. Zice, știu că răscumpărătorul meu este viu. Vedeți ce învățătură profundă. Știu că răscumpărătorul meu este viu și că din țărâna uliței acesteia va ridica din nou pielea mea. Vedeți, mă va ridica și pe mine în înviere. Apoi, dacă acceptați aceste câteva cuvinte, dacă vă uitați pe Pentateuhul lui Moise, în primele 5 scrieri, o să găsiți toate temele pe care după aceea le vor dezvolta ceilalți profeți. O să-l găsiți și ca stea din Iacov, adică în demnitate princiară, pentru că asta este simbolistica stelei. O să-l vedeți și ca proroc, v-am spus deja textul din Deuteronom. Vedeți, l-ați auzit și l-ați receptat aici în Facere ca jertfă și el, Mântuitorul Iisus Hristos, ia asupra sa, cum spune prorocul Isaia, vedeți minunatul text din Isaia 53, dar și celelalte ibne ale lui Ebed Iahve, începând a robului Domnului, înseamnă Ebed Iahve, începând din 42 până la 53, în care se vorbește că Mântuitorul Iisus Hristos a luat asupra sa păcatele și fără de legile noastre, pentru că apoi cu moartea pe moarte se calce, adică să aducă biruința vieții asupra morții și să redeschidă orizontul vieții celei veșnice pentru cei răscumpărați. Dar să știți că iubirea lui Dumnezeu nu numai că este gingașă, este și foarte eficientă. Pentru că prin proroci nu ne-a descoperit că doar că se va întrupa. Cândva el se va întrupa.
ci dacă am pomenit de Isaia, uitați-vă în 7:14, ne spune că se va întrupa dintr-o fecioară. Zice, iată, fecioara va lua în pântece și va naște fiul și vor pune numele lui Emanuel sau Imanuel, dacă zic corect ebraic, adică cu noi este Dumnezeu. Și atunci, vedeți, aici este împlinirea slujirii sacerdotale desăvârșite a fecioarelor și a fecioarei și a femeii prin taina Fecioarei Maria. Nu mai trebuie nicio altă slujire, pentru că întru ea, prin ce? Prin umbrirea Duhului Sfânt, nu prin poftă bărbătească sau femeiască, s-a întrupat Mântuitorul Iisus Hristos. De aceea bărbații trebuie să slujească. Ei n-au fost aici. Ei au fost doar, dacă vreți, sprijinul, păzitorul, logodnicul, Iosif, vedeți? După aceea, în momentul în care vorbim despre această naștere din fecioară, vă dau prorocul care completează sau rezumă în lucrarea sa vestirea lui Isaia. Este Miheia. Miheia, în capitolul 5, ne spune că se va naște din fecioară unde? În Betleemul Iudeii. Și tu, Betleeme, Efrata, mic ești între miile lui Iuda, dar din tine va ieși cine răscumpărător. Și atunci, vedeți, profeții aceștia ne vorbesc despre venirea Mântuitorului Iisus Hristos, despre întruparea Mântuitorului, numai că ei sunt mai complexi și ei nu se rezumă doar la momentul acesta, cum zice Apostolul Pavel, al împlinirii vremii, al întrupării Mântuitorului, ci ne dau toată slujirea Mântuitorului Iisus Hristos. De pildă, vă dau exemplu de la Daniel, capitolul 9, citiți cu săptămânile de an, 70 de săptămâni de acolo, și vedeți, el ne dă exact momentul în care va avea loc jertfa, sacrificiul răscumpărător al Mântuitorului Iisus Hristos. Haideți că vă dau un text frumos din Ieremia. Știți că ni se spune că trebuie să tăiem împrejur inimile noastre, nu alte părți ale făpturii noastre. Și atunci, iată ce zice. Mântuitorul Iisus Hristos vine și întemeiază sau ne aduce o nouă lege, care de data aceasta nu mai este scrisă pe lespezi de piatră, ci pe lespezile de carne ale inimilor noastre. Și atunci, iată, vedeți de ce v-am spus, primirea cuvântului în inimă. Pentru că atunci când lăsăm cuvântul să ne locuiască, el se înscrie ca și cu o pană de înger pe lespede de carne a inimii noastre și ne modulează după aceea gândirile, trăirile și făptuirile noastre, pentru ca de la chipul lor omenesc să ajungă la chipul lor divino-uman, adică hăristic. Și, bineînțeles, haideți să vă dau și o ultimă idee din Maleahi, care ne-l prezintă pe Mântuitorul Iisus Hristos ca soare al dreptății. Știți că a început deja perioada în care cântăm catavasiile și exact așa îl cântăm, pe Hristos Domnul care vine ca și soare al dreptății. Numai că soarele acesta al dreptății, vedeți că se unește cu o altă lumină. Știți cu care lumină se unește? Cu cea care izvorește din mormântul Mântuitorului Iisus Hristos și care ne descoperă de fapt că atunci când întrupezi cuvântul lui Dumnezeu, îți dorești să locuiești în lumină. Cum zice evanghelistul, că cei care săvârșesc dreptatea, cei care împlinesc adevărul, își doresc să fie în lumină. Cei care săvârșesc fără de legea, cei care împlinesc răutatea în lumea aceasta, nu doresc să vină în lumină ca să nu fie vădite faptele lor. De aceea, vedeți, e taina aceasta minunată, zice, să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor. De unde? Din faptele voastre. Ca ei să-L preamărească pe Tatăl cel din ceruri. Și atunci, vedeți, prorocii vin și încearcă să mențină vie conștiința aceasta semănată în omenire prin proto-evanghelie, că la vremea cuvenită,
cunoscută doar de Dumnezeu, se va împlini și venirea răscumpărătorului, se va împlini și venirea izbăvitorului. Va veni cu adevărat și ni se dau, iată, și repere topografice și cronologice care să ateste și să ne încredințeze de lucrul acesta. Dacă El a venit atunci, fiți încredințați că vine încă o dată, tot ca să ne adune și să ne ia la sine pe toți. Se poate omul întâlni față către față cu Dumnezeu? Se poate întâlni pentru că omul care întrupează cuvântul lui Dumnezeu se eliberează de formalisme și atunci nu se mai întâlnește cu o fotografie, cum gândim noi când auzim fața lui Dumnezeu. Nu se întâlnește cu o fizionomie, ci depășește stadiul acesta al înțelegerii fizice, intră în trăirea mistică și ajunge la înțelegerea duhovnicească și simte prezența Duhului ca față care îi se descoperă, ca ființă care îl atrage, îl încălzește, îl luminează, îl face viu. Și atunci aceasta este taina chipului lui Dumnezeu, taina feței lui Dumnezeu, taina Dumnezeului nevăzut. Că El nu că este nevăzut în sinea sa, ci nu este văzut în formele acestea care sunt nimic altceva decât niște modalități de individualizare. Ori El este izvorul comuniunii celei desăvârșite. Cum să fie definit de structuri ale individualizării? Deci da, omul poate să vadă fața lui Dumnezeu, să trăiască în fața lui Dumnezeu. Nu-ți întoarce fața ta de la mine. Nu așa zice? Da. Și atunci Dumnezeu nu-și întoarce fața de la noi în momentul în care noi, prin săvârșirile noastre, trăim ca în fața lui Dumnezeu. Cum putem trăi ca în fața lui Dumnezeu, Părinte Profesor? Putem trăi ca în fața lui Dumnezeu? Ar trebui să vă dau poate că răspunsul din toate pildele, din toate parabolele și din toate pericopele evanghelice. Că fiecare pericopă evanghelică vine cu o cale de trăire în fața lui Dumnezeu. Ați auzit acum că s-a citit nu de mult, vinde tot ce ai și împarte săracilor. Vino și urmează mie. S-a întristat. De ce? Pentru că încă nu înțelese că trebuie să-ți faci comod în altă parte decât la banca nu știu care există în lumea aceasta. Deci trebuie să te îmbogățești în Dumnezeu. Să-l faci, îmi place să amintesc de spusele mitropolitului Bartolomeu, să-l faci dator pe Dumnezeu. Înțelegeți? Și atunci, din această perspectivă, cum poți să trăiești în fața lui Dumnezeu? Vă dau câteva din treptele lui Ioan Scăraru, dacă vreți. Înțelegeți? Deci, ascultare, smerenie, gândul la moarte și nădejdea că toți vom învia. V-am dat doar astea din 30 ca să vedeți despre ce este vorba. Deci ați văzut cum le-am pus în care ordine. Am zis ascultare, înțelegeți? Dacă să ascult, trebuie să mă lepăd de lume, o să vedeți că e vorba despre așa ceva. După aceea, smerenie, după acest moment al smereniei, îți dai seama că tu nu mai prea ai foarte multe și atunci ai gândul neîncetat la moarte și după gândul acesta neîncetat la moarte este de fapt pasul celălalt cu locuirea sau trăirea ta în orizontul anastasic al propriei existențe sau a existenței lui Dumnezeu descoperite nouă. Și atunci, vedeți, se poate trăi ca în fața lui Dumnezeu, numai că ar trebui să vezi în toți și în toate prezența lui Dumnezeu. Și atunci vei înțelege cu adevărat ce înseamnă să trăiești în fața lui Dumnezeu. Să știți că omul care ajunge la trăirea duhovnicească vede în toate urmele lui Dumnezeu. Dacă vreți, vede în toate degetul lui Dumnezeu cu care El a scris cuvântul existenței respective. Și atunci de aceea, în momentul în care vrei să spui trăiesc ca și în fața lui Dumnezeu,
trebuie de fapt să ajung la această asemănare a mea totală cu Mântuitorul Iisus Hristos. Să ajung la ceea ce ne spune, de pildă, în epistola către Efeseni, Sfântul Apostol Pavel, vârsta deplinătății Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Și atunci, dacă ajungem la această stare, dacă ajungem și dacă ne dorim, că să știți, de multe ori e de ajuns numai să-ți dorești. Că dacă îți dorești, să știți că Dumnezeu își împlinește. Te și locuiește, te și împlinește și atunci nu mai ai nicio problemă pe zona aceasta a împlinirii tale în Hristos. De aceea, în momentul în care vorbim despre această locuire în fața lui Dumnezeu, fiți atenți, zice, până vom ajunge toți la unitatea credinței și a cunoașterii Fiului lui Dumnezeu, la starea bărbatului desăvârșit, la măsura vârstei deplinătății lui Hristos. Ca să nu mai fim copii duși de valuri, purtați încoace și încolo de orice vânt al învățăturii. Vedeți? Ca să nu mai fim copii. Și să ne eliberăm și de înșelăciune, și de vicleșuguri, și de uneltirile rătăcirilor care ne întâmpină. Și când ne eliberăm de acestea, să trăim fermitatea, dacă vreți, cuvântului lui Dumnezeu. Părinte profesor, care e scopul pentru care Dumnezeu a făcut creația? Este întruparea scopul creației? Este împărtășirea iubirii lui Dumnezeu. Să știți că Dumnezeu fiind iubire, chiar dacă este treime, trinitate de persoane, a zis că trebuie să aibă o împărtășire și mai desăvârșită decât între cele trei persoane. Și atunci, iubirea aceasta, în împărtășirea ei în afară, a făcut ca nimicul să devină văzut în structurile acestea ale creației. El n-a creat că avea trebuință de ceva, ci a creat toate cele în care cele de trebuință, cum le zicem noi, sunt împlinite în Euharistia divină. Și atunci, din această perspectivă, Dumnezeu le-a creat pe toate din iubire și pentru iubire, pentru această comuniune efectivă a iubirii, care, vedeți, dacă ar fi să interpretez dincolo de o oarecare interpretare literală sau verbală, când i-a adus-o pe Eva, zice, va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa. Vedeți, așa a zis Adam, înțelegeți? Adică, atunci când te întâlnești cu iubirea care te întregește, iată zic, ființial, celelalte din care te-ai zămislit rămân în planul secund, nu sunt șterse, pentru că tu vrei ca iubirea împlinită să fie născătoare de viață. Și atunci treci în acest orizont al înmulțirii, dacă vreți, vieții, în chipul săvârșirii actului creației împlinit, cum ne descoperă Scriptura de însuși Dumnezeu. Și atunci, din această perspectivă, nu aș pune problema în felul acesta de ce a creat Dumnezeu lumea sau pentru ce a creat Dumnezeu lumea, ci aș încerca să depășesc istoricitatea, să mă așez în înțelegerea cât de cât a veșniciei și să văd că toate cele zidite și unite cu Dumnezeu trăiesc în sinea lor această împlinire agapică, această împlinire euharistică în iubirea veșnică a lui Dumnezeu. Și de acolo aș avea răspunsul
la întrebarea pe care dumneavoastră mi-ați adresat-o. Pentru că totdeauna iubirea nu este stearpă. Iubirea este născătoare. Iubirea este născătoare și iubirea este, dacă vreți, slujitoare, jertfelnică și izbăvitoare. Și atunci, de aici avem dimensiunile care ne pot ajuta pe noi să înțelegem de ce Dumnezeu le-a creat pe toate. Pentru că, vedeți, altfel, discutăm numai în ordinea istoriei și zice, păi dacă știu că omul va cădea după ce l-a mai făcut așa, știți? Pentru că iubirea sa trebuie să se împlinească în absolut toate atributele sale. Nu să fie așa selectivă cum este de multe ori iubirea noastră. Care este taina Maicii Domnului? Cum a putut să-L întrupeze pe Dumnezeu însuși? Taina Maicii Domnului este această lepădare de sine. Efectivă, da? Taina, dacă vreți să folosim expresia în continuare, este sau constă în faptul acesta că, ați văzut, în ordinea gândirii umane, când vine Arhanghelul la ea, citiți în Luca, capitolul 1, nu se poate să nască. Nu se poate. N-am cunoscut bărbat. Cum să nasc? Cum va fi aceasta? Și atunci vine și îi spune, zice, Duhul Sfânt te va umbri. Credeți chiar că Fecioara Maria a înțeles, a avut exegeza desăvârșită a acestor cuvinte? Nu, ci a avut înțelepciunea aceea de a se dărui lucrării Duhului lui Dumnezeu. Pentru că, cu siguranță, trăind pe lângă templu, o fi auzit și textul acela din Ioel și textul acela din Isaia, capitolul 6, Ioel, capitolul 3, că voi vărsa din Duhul meu. Deci, cu siguranță a avut această experiență a Duhului, dar tot n-a înțeles în chip desăvârșit. Nu a înțeles, pentru că mintea noastră așa este construită pentru a înțelege în ordinea existenței noastre. Dar, cu toate că n-a înțeles în chip desăvârșit, când a auzit, dacă e vorba despre Duhul Sfânt, fie mie după cuvântul tău. Și atunci, vedeți, ea s-a oferit ca locuire a Duhului. Omul care se oferă ca locuire, vedeți, am zis cuvântului, am zis Euharistie, am zis Duhului, nu face altceva decât să repete ceea ce a făcut Maica Domnului aici. Adică ea s-a dăruit pe sine. De aceea este o cântare la nașterea Domnului. Că pământul aduce peștera, noi am adus-o pe Fecioara. Vedeți neamul omenesc. Și atunci, în sensul acesta, vedeți cât de depășită este gândirea filozofică cu peștera lui Platon. Noi am adus-o pe Fecioară. Adică noi am adus imaginea, chipul, izvorul, icoana virtuții. Cea care se dăruiește acestei lucrări a Duhului și care îl primește în pântecele său pe cel necuprins. Și apoi, din această locuire, începe să crească în înțelegere. Începe să crească în unirea sa desăvârșită cu cel pe care îl naște. De aceea este în stare să zic, să faceți ceea ce vă va spune. Sau am vorbit nu de mult și le-am atras atenția, zic, vedeți că Fecioara Maria nu vine duminică dimineața cu mironosițele la mormânt. De ce? Pentru că ea știa că înviază. Da, ea a fost convinsă, încredințată dintotdeauna. Și atunci, vedeți, aici este această trăire tainică a Fecioarei în lucrarea Duhului Sfânt, care nu poate fi epuizată de către om decât prin
dăruirea sa personală locuirii și lucrării Duhului Sfânt. Și atunci când este și se întâmplă așa ceva cu noi, să știți că nu suntem în stare să zicem mai mult decât a zis cel din 2 Corinteni, capitolul 12. Cunosc un om, zice, care a fost până la al 3-lea cer. Dar ce a auzit, ce a văzut, ce s-a suit la inima sa, nu pot să exprim în cuvânt. Și atunci este o carte la evrei care se numește Tzohar și zice că e cartea splendorii, așa se traduce. Și atunci noi spunem, ce e acolo? E minunat. Și atunci, minunat loc în cer, minunat loc în cer și vedeți voi colindele cu lerul ler ca să înțelegeți cât de minunată e această taină. Părinte profesor, cum a putut Dumnezeu să-și restrângă dumnezeirea pentru a fi și om? Taina chenozei, vedeți? Chenoza sau deșertarea de slavă dumnezeiască, că asta înseamnă chenoza, rămâne o taină. Rămâne o taină. Omul începe să înțeleagă ceva din chenoză în momentul în care în sinea sa trăiește în chip real smerenia. Când începe să se facă tuturor toate. Când se lasă să fie călcat, mă înțelegeți, în picioare fără să crâcnească, fără să zică nimic. Imaginea aceasta mi-aduce aminte de Vulcănescu. Știți, ca să-l salveze pe mai tânărul său coleg de celulă, el care era mai plinuț, așa, s-a culcat jos pe dușumeaua aceea rece și udă și a spus, stai tu deasupra mea. Vedeți, aceasta e starea efectivă a smereniei. Ei, în momentul în care ajungi să întrupezi în chip desăvârșit, acum e prea scolastic modul în care îi spun eu, când ajungi să întrupezi smerenia, să știți că dacă vrei să o exprimi față de ceilalți, zici, cum s-a deșertat Dumnezeu? Știu de la mama. Cum adică știi de la mama? Ce ți-a spus mama ta? Nu mi-a spus nimica. Numai mi-a dăruit. Numai mi s-a împărtășit. M-a hrănit la sânul ei. A lăsat inima ei să bată în inima mea. A încercat să infuzeze în sinea mea gândul și gândurile iubirii sale. A umblat după mine când rătăceam în întunericul veacului acestuia. Zice, așa s-a deșertat Dumnezeu de slavă, săcea dumnezeiască. Când a văzut că o oaie s-a pierdut, i-a lăsat pe cele 99 și a pornit în căutarea ei. Când a găsit una, a certat-o. Și văzând că e istovită, că e sfârșită de vâltoarea lumii acesteia, a luat-o pe umerii săi și a adus-o la Tatăl. De aceea, vedeți, golirea aceasta, deșertarea aceasta de slavă dumnezeiască a fost o decizie pe care Hristos a acceptat-o din veșnicie în sfatul acela intratrinitar. Când a zis că ne face după chipul și asemănarea sa, vedeți 1:26, a știut și că El se va întrupa ca să ne izbăvească. Dar ne-a încercat. Și ne-a arătat cât este cu putință minții noastre, că și noi putem păși pe această cale a slujirii. Ați văzut, i-a încercat credința lui Avram. I-a zis să-l aduci jertfă. N-a crâcnit Avram deloc și a plecat. Dar sunt sigur că pe vârful muntelui Moria,
când i-a spus să nu ridici mâna asupra fiului tău, că am văzut că ești înțelept, adică că te temi de mine. Când i-a zis să nu ridice mâna, i-a spus, nu tu ești tatăl care trebuie să împlinească jertfa aceasta, ci eu. Și atunci, vedeți, am pe de cealaltă parte iubirea aceasta a tatălui care îi cere lui Dumnezeu moștenitor și care știe că toată moștenirea sa este doar cea care izvorăște din Dumnezeu. Și atunci cel care îți dăruiește îți va dărui. Cel care îți dăruiește și îți va dărui, ce va și împlini. Și atunci aceasta este desăvârșirea efectivă în credință. Trăirea profundă în credință te duce sau te aduce la conștiința faptului că și atunci când crezi că le-ai făcut pe toate, se cuvine să spui, slugă netrebnică sunt, că n-am făcut decât ceea ce se cuvine. De aceea v-am spus, omul poate să înțeleagă ceva din această taină numai în măsura în care trăiește în sine, în chip real, smerenia, în chipul smereniei lui Hristos. Și atunci, când îți dai seama că, de fapt, suntem chemați la lepădarea de sine, nu mai întrebi cum a putut Dumnezeu să facă lucrul acesta, ci înțelegi că s-a lepădat și El de slava dumnezeiască pentru ca ceea ce a zidit să nu se piardă, ci să se regăsească din nou în câmpul desăvârșirii și fericirii celei veșnice care există în treimea de o ființă și nedespărțită. Pentru că, vedeți cât e de mare iubirea lui Dumnezeu, încât treimea s-a micșorat și unul a venit în această lume pentru ca să ne răscumpere și să deschidă lumea aceasta din nou spre locuirea sa în veșnicie. Atât de profund și de frumos. Mulțumim, Domnule, pentru toată iubirea sa infinită. Părinte profesor, cum a putut Maica Domnului să nu păcătuiască deloc, nici măcar cu gândul? Vedeți, aici este vorba despre un exces al făpturii noastre. Noi suntem niște forme fără fond, cum zicea Maiorescu cândva, pentru că toate vrem să le epistemizăm, să le introducem în epistemii ale veacului acestuia și când punem întrebări de genul acesta ne gândim poate la o panoplie completă a păcătuirilor. Cum de n-a făcut aia, cum de n-a făcut aia, cum de n-a făcut aia. Eu vreau să vă spun, distinsă doamnă, următorul lucru. Ea s-a născut ca împlinire a credinței. Erau bătrâni, nu mai sperau că va ridica cineva rușinea dintre ei și totuși iată că le-a ridicat-o. Dar ei când s-au rugat, ca și în 1 Samuel, Ana lui Elcana, s-au rugat zicându-i lui Dumnezeu, dacă ne ridici rușinea asta, ți-o dăm ție. Și uite că Dumnezeu a luat-o. Pentru că au crescut-o până la vremea cuvenită acasă, după care au dus-o la templu. Înțelegeți? Da. Creșterea aceasta la templu e marea taină. De aceea, vedeți, și noi spunem adesea că dacă îi creștem pe copiii noștri în cuvântul lui Dumnezeu, îi creștem cu adevărat în cuvântul lui Dumnezeu în măsura în care cuvântul lui Dumnezeu crește în ei. Se împlinește în ei. Și atunci vedeți cum ea a crescut și s-a împlinit în cuvântul lui Dumnezeu. Și acum, ca să înțelegeți asta, vă spun un text. Nu numai cu pâine va trăi omul, ci și cu tot cuvântul care iese din gura lui Dumnezeu. Vedeți? Nu-i așa un slogan care să nu fie în sine
un act de împlinire a unei realități spirituale și veșnice. Ei, crescând acolo, sau crescându-ne noi copiii în același areal cu cel al creșterii Fecioarei Maria, să știți că restrânge foarte mult arealul posibilităților păcătuirii. Pe urmă, uitați-vă că s-a împlinit vremea și ea sau familia ei au luat o decizie care să nu creeze posibilitate a păcătuirii. Pentru că se spune că era bătrânul Iosif. Mă înțelegeți? Și atunci, vedeți, slujirea de la templu se împlinește sau se întregește cu slujirea templului făpturii umane. Și amintiți-vă, voi sunteți temple ale Duhului Sfânt. Deci în sensul acesta. Mi-aduc aminte, fac o digresiune, mi-aduc aminte că cred că în viața Sfântului Nectarie e episodul acesta, că a venit la el o femeie care zice: eu nu știu de câți ani mama pe pat și nu mai pot să slujesc. Ava Nectarie a trebuit să o lămurească, voia să o lămurească, să o convingă, să rămână în împlinirea iubirii fiului către mama sa. Cinstește pe tatăl tău, pe mama ta, vei trăi mult și bine pe pământul ăsta. Și în încercarea lui, la un moment dat zice: păi dacă nu înțelegi în felul ăsta, zice, îți propun ceva. Ce? Păi să devii tu pe pat, să se facă sănătoasă mama ta, să vedem, ea îți slujește ție. Nu se poate. Dar măcar 4 ani, zice. Nu se poate. Și atunci, de-abia în acest gen de lămurire, și-a dat seama că este de trebuință să slujești celor care sunt în suferință. Și apoi uitați-vă la criteriile judecății, că și mitropolitul nostru le tot invocă din Matei 25. Și vedeți, și le înțelegeți. Pentru că, vedeți, dacă cărești în acest orizont al slujirii, deja ai pășit pe calea despătimirii. Ei, așa a făcut și Fecioara. Și atunci nu s-a mai pus problema aceasta a păcătuirii. Dacă vă uitați la Evanghelistul Luca, zice că se cam ruga, știți, se cam ruga. Împlinea cele ale casei și se ruga. Arhanghelul găsește la rugăciune. Mă înțelegeți? Și atunci omul care se roagă, să știți, este eliberat de povara păcătuirii. Omul care se roagă. De ce? Pentru că ispititorul nu-i mai este aproape. Și atunci, de aceea, să știți, omul care nu se lasă stăpânit sau legat de cele ale lumii acestea, crește drept spre cer. Nu mai are nevoie de alte elemente de sprijin. Așa a fost și cu Fecioara Maria. Multe dintre elementele pe care noi le mărturisim despre Fecioara Maria sunt rostiri ale credinței, rostiri ale părinților care au trăit credința în profunzimea ei și apoi au înțeles această trăire profundă a Fecioarei și au exprimat-o. Vedeți că este un volum care a apărut cu cuvântări despre Fecioara Maria, mi se pare că la editura de Isis. Stare minunate, toate cuvântările, toate omiliile dedicate Fecioarei Maria. De acolo putem să înțelegem această taină. Însă să știți că omul nu păcătuiește atunci când nu lasă nici mintea, nici inima sa să fie locuite de cuvintele veacului acestuia și de cuvintele vieții celei veșnice. Cred că aceasta este forța Fecioarei. E adevărat că îngerii căzuți au încercat să împiedice întruparea și nașterea Domnului și de ce? Neîndoios. N-ați văzut ce s-a întâmplat. Uitați-vă la
demonizații pe care i-a curățat. Că de câte ori se apropia Mântuitorul, ai venit prea devreme, ai venit prea devreme. De aici ai și ideea aceasta, că au pus piedici. Dar nu doar asta. Știți când au venit din robia babiloniană, că au vrut să construiască din nou templu. Ce-au făcut samarinenii? Le-au pus piedici, vedeți? Deci e neîndoios lucrul acesta. Dar să știți că în momentul în care vrem să dăm niște răspunsuri cât de cât clare sau ferme, vă voi da răspunsul din ispitirea Mântuitorului Iisus Hristos în pustie. Nu numai că s-au împotrivit la întrupare, s-au împotrivit, ați văzut, și la ieșirea în activitatea publică. Însă Mântuitorul l-a învins în toate ispitele sale pe diavol. Și atunci, dacă Hristos l-a învins, cu Hristos pot totul. Și putem și noi să facem și să biruim în această cale. Pe urmă, v-aș mai da o dimensiune, dacă vreți. Știți că a fost în Gadara. Și diavolul de acolo o zis, lasă-ne să intrăm în porci. Și zice Mântuitorul, bine, intrați. Vedeți? Eu interpretez câteodată gestul acesta și ca o modalitate prin care Mântuitorul arată, vedeți, îngăduință, iubire, chiar și față de îngerii aceștia căzuți. De aia, la un moment dat, îi spune omului, măi, ce minunat ești. Ești minunat pentru că vei ajunge să-i judeci pe îngeri. Și părinții, când interpretează asta, zic că, de fapt, nu îi vom judeca noi pe îngerii cei buni, că n-avem de ce îi judeca, pentru că ei s-au statornicit în bine, ci că noi, în momentul în care ne spune că vom judeca pe îngeri, e vorba de această judecare a îngerilor căzuți. Și atunci, dacă înțelegem că judecata toată se cuvine să o lăsăm lui Dumnezeu, nu-i mai judecăm nici pe ei, ci manifestăm și noi, cum zic părinții din ostia Egiptului, nu știu, stăruință în rugăciune pentru toți și pentru toate. Da. Părinte profesor, ultimă întrebare. Cum am putea trăi bucuria nașterii Domnului permanent, nu doar de Crăciun? Înțelegând sau încercând să înțelegem că atunci când vrem să lucrăm asemănarea cu Dumnezeu, tot ceea ce ajungem să împlinim în chipul săvârșit de lui Dumnezeu nu sunt definite de temporalitate, ci de veșnicie. Când ajungi să trăiești în sinea ta realitatea veșniciei săvârșirilor lui Hristos, nimic nu mai este trecător, nimic nu mai este întâmplător, ci totul este deschis unei cristofanii continue și de aici bucurie, de aici fericirea, de a te face tuturor toate. De aceea, cred că cel care dorește să trăiască această dimensiune veșnică a întrupării cuvântului, are căile pe care vi le-am spus în față și poate intra pe cea care crede că este lui cea mai potrivită. Pentru că atunci când ajungi să lucrezi o virtute, celelalte se cer și când se împlinesc una în cealaltă, ajungi să trăiești în lume, dar de fapt să fii în cer. Și atunci lucrurile acestea nu mai sunt trecătoare, nu mai sunt definite de tempo-spațialitate, ci de minunata infinitate a lui Dumnezeu care ți se pune în față, te așteaptă, te cheamă și te dorește. Cred că aceasta ar fi calea. Să auzim și noi suspinul Duhului, să auzim și noi șoapta Duhului, să auzim și noi rugăciunea cu care Duhul se roagă pentru toți și pentru toate,
pentru că atunci când vorbim despre această rugăciune a Duhului, invoc un cuvânt, îl găsiți în Coloseni, nu mai caut eu acum, Duhul lucrează ca Hristos să ia chip în noi. Când Hristos ia chip în noi, viața noastră, dăruită locuirii lui Hristos, este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu și trăim minunăția tainei veșniciei, trăimii de o ființă și nedespărțită și, pe de o parte, dacă vreți, fericirea întrupării veșnice și fericirea învierii veșnice a fiecăruia dintre noi cu Cel care s-a întrupat pentru noi și pentru a noastră mântuire. Amin. Așa să fie. Amin. Vă mulțumim, Părinte Profesor. Mulțumesc și eu, Așteptăm cu Doamne mare ajută. drag. Numai Ați bine, ascultat mulțumim. podcastul cu Sărbători Părintele fericite Profesor. tuturor! Sărbători fericite tuturor! Dacă v-a plăcut acest episod, dăruiți mai departe și celor dragi vouă. Dar din dar se face rai. Doamne ajută! Doamne ajută!